Noroc, prieteni! Astăzi este 3 mai, mare sărbătoare. Din două motive. În primul rând, sunt răgușit și am o voce sexy. În al doilea rând, astăzi este Ziua Internațională a Libertății Presei. Și pentru mine personal, această zi este una importantă, chiar dacă eu nu de mult am aflat despre Ziua Internațională a Libertății Presei. Și sper că și pentru voi e important, pentru că dacă n-ai presă, n-ai mai multe păreri. Dacă n-ai presă, n-ai investigații jurnalistice care pun la perete funcționari publici care pe noi ne fură și noi nici nu observăm. Dacă n-ai presă, cum spunea și bunelul meu, n-ai piceni. Dacă n-ai presă, n-ai piceni. Nu, stai, că asta nu prea are sens. Mai scurt, cu această ocazie, publicația Ziarul de Gardă a mers la deputații din Parlament ca să vorbească cu ei despre problemele cu care se confruntă presa în Republica Moldova. Și deputații, bineînțeles, că au strălucit cu inteligență și bun simț, Țuțu a alergat pe scări de la întrebare, probabil i-a livrat cineva niște obiede în timpul trenirovcii și n-ai cum să scape așa ceva. Gimpu iar a demonstrat un întuneric mai mare ca în Pădurea Neagră. Mai vreau să vă întrebăm ceva referitor la presa și relațiile cu parlamentarii. Vă rog, lăsați-mi cu alte probleme. Eu am vorbit azi de jos, nu? Da, întrebați-i pe altă. Deja următoarea sesiune a Parlamentului, cum putem să discutăm, este după această dată de 3 mai. Și 3 mai? Ce are 3 mai? Nu, cum? Cum reușește Gimpu să supraviețuiască propriul lui său creier? Asemenea, om trebuie să fie în mauzoleu sau în muzeu, pentru că dacă el plimbă liber în plină stradă și nu va poate să-l atingă sau deteriorează, nu? Nu credeți? Dar cel mai gustoșel răspuns a venit din partea unei doamne, deputata PSRM, doamna Elena Hrenova. Sau, cum i-a zis Andrean Candu, Hrenova. Așadar, Ziarul de Gardă o întreabă. 3 мая – День свободы прессы. Какие проблемы есть, если вы видите? Не буду говорить конкретно, но есть пресса, которая печатает тоже действительно как желтую пресса. Понимаете, ее недаром называют желтая пресса. Опа, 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 он депутат не дэн инцелеска лукурили ла капитулу «Либертатя прессии» ну столько мои чизкейк шпирамисун Република Молдова. А муж чего шоканта, а муж дезвалуили. Она не партийная пресса? Я думаю, что есть и пресса, которая подчиняется и каким-то партиям, понимаете, подотчетна им, и трудно сказать здесь, трудно сказать. Ух, ну рекунашти, педоплин, ну рекунашти, дар парк дэдинца лес, кащева, ну ин регулы, домна хренова, хай, спунище гиндешти. Ну, в принципе, я вам хочу сказать, в целом, есть такие газеты, которые, например, АИФ, аргументы и факты. Есть газеты, которые, журналы, которые действительно именно те события отражают, которые происходят в Молдове, не искажают факты какие-то. Аргументы не искажают. Аргументы и факты не искажают. Аргументы и факты зярула, которая лукрязы Галина Додон, которая парцини компании «Эксклюзив Медиа СРЛ», деценута ди Корнелию Фуркулице, депутат ПСРМ, коллегу и другу Игора Додон, аргументы и факты не искажают. Зяру, если не спуня диверу, ну я ша, домна хренова. Да ши с тем ж не фрекем на им колон кваще. Хай, с интрем ши с чтим. Аргументы и факты. А ша да, рубрика «Политик». 4. Игорь Додон. Мы попросим иностранных партнеров оказать давление на правящую коалицию. Ну, нормалу, 4 диспри парирал Додон, да? Комсорцыщий Додон и прешединте, для него тоже 4 диспри, а майд партии. Додон категорически против одномандатной избирательной системы Плохотнюка. Нормалу, инко парирал Додон. Додон встретился с Алмазбеком Атамбаевым. Додон облекатен Кыргызстан, прешединте дистант, для него 4. Додон в Бишкеке Игоря Додона с почестями встретил премьер-министр Кыргызстана. Оху! Домна хренова, кыты-яки дистанции на аргументы и факты. Домна хренова, цене все тот аша. Яр ной, выдурим ин континуария, сэвэфия тоту лашакум, вэскрия нумерен бюллетин. Ева, Соня! Че? Пэм трогав фаварик, а сну диспаре фокусу для камеры. Адам обере дин фрижидер. Камера стай злай. Dacă eu o stângă, rea prin, trebuie să setez focusul, super greu. Înțelegeți-mă. La final, prieteni, propun să ne felicităm cu poziția 8-10 în clasamentul mondial. Da, Republica Moldova ocupă locul 80 la capitolul Libertatea Presiei. Am reușit să întrecem țări precum Liberia, Bhutan sau Tanzania. Și asta e un rezultat frumos. Conform Reporterilor Fără Frontiere, organizația care ne-a luat noi la mușcă, în Republica Moldova presa, ca și societatea de altfel, e foarte polarizată. Și adesea, în loc să informeze, este folosită ca instrument de propagandă. Iar
autoritatea națională care ar trebui să reglementeze asta, care se numește CCA, Consiliul Coordonator al Audiovizualului, să scoghește în cur, în cure, că așa, undeva în spate asta se află. Și asta nu-s cuvintele mele, voi să nu credeți că eu vorbesc așa buruienos. Asta e citat din raportul Reporterilor Fără Frontiere. CCA in the Republic of Moldova is scoghetting in the cur. Nu, dar ce să faci dacă așa și este? CCA-ul pur și simplu închide ochii atunci când televiziuni, ziare, site-uri ne spun nouă că e și dacă afară plouă, dar în schimb afară e soare? Sau ne arată ceva de culoare căcănie și ne zici, a, uitați-vă și de rozov, uitați-vă și de rozov, boțul ăsta de bucurie. Nu, e nu-i rozov, e căcăniu, zi adevărul. Of, prieteni, am aici o sticluță, o nastoică de la farmacistul meu, o să scrie dacă e gâtul răgușit, răzbiu leac de bere răci. Și eu ascult farmacistul. Și vreau să vă îndemn și pe voi, să ciocnim, să sărbătorim locul 80 și să spunem împreună, sus paharul, jos amarul, sau, cum spunea bunelul meu, pe care nu l-am cunoscut niciodată, sus paharul, jos mass-media oligarhică. Mulțumesc patronilor emisiunii Lumina pentru susținerea din luna aprilie. Uite că s-au făcut 2 ani, 2 ani de când emisiunea Lumina a întins o mână tremurândă către voi și o parte din voi au răspuns acestei chemări. Dacă măcar un video făcut din mine v-a făcut să vă simțiți mai bine sau v-a făcut să vă simțiți, contribuiți, vă rog, la bunăstarea și continuitatea emisiunii Lumina. Dacă nu aveți de unde financiar, să știți că orice like și orice share este în egală măsură apreciat. Dacă aveți de unde financiar, să știți că ați fiți apreciați într-o măsură și mai egală. Vă mulțumesc pentru atenție. Pupicei! Băi, pe vasta are 9 grade, eu trebuie să montez după asta.